Salut! De câte ori critic câte o măsură, câte o taxă nou introdusă în România, mi se reproșează că ce am cu ei, că există taxa asta și în altă parte. De ce mă revolt? De ce nu mi se pare că ar fi o idee bună? De ce să nu introducem taxe mai mari când există și în altă parte? De ce să nu controlăm prețul la chirii când există și în altă parte? Păi, în primul rând, nu așa se judecă o măsură economică. O măsură economică se judecă după rezultat, nu după intenție sau după reputația că există și în altă parte. Faptul că există controlul chiriilor la New York, la Madrid, la Berlin și la Paris nu înseamnă că trebuie să existe și la București. Mai întâi ar trebui să ne întrebăm cu ce rezultate s-au lăsat măsurile introduse în orașele amintite. În New York există controlul chiriilor din 1943 și tot de atunci există o criză imobiliară care nu se mai termină. Criza imobiliară i-a făcut pe politicieni să introducă controlul chiriilor și la Madrid, la Berlin și la Paris și tot acolo sunt, adică tot în criză imobiliară, ba chiar mai rea decât înainte. Prin urmare, măsura n-a folosit scopului pentru care a fost intenționată, deci e proastă. Și așa ar trebui să gândim și noi, dacă există undeva o măsură sau o taxă și ea a dat rezultate bune, putem să o încercăm, dar dacă a dat rezultate proaste, nici n-are rost. Pe urmă mai există un pericol și un pericol foarte mare, ca politicienii să te audă când spui că, da, ok, dacă există și în Germania să introducem și la noi, dacă e mai mare în Suedia să introducem și la noi. Și s-ar putea să-ți facă pe plac. Și am făcut un calcul, ce ar însemna ca taxele din România să se alinieze la cele mai mari din Uniunea Europeană. Să zicem că ai un salariu net brut de 3.000 de euro pe lună în România. România taxează cam mult salariile. Așa că în România rămâi cu 1755 de euro pe lună. În Belgia, care are taxe mai mari, dar are și deduceri, rămâi cu 2278 de euro pe lună. Deci aici, da, ne-am aliniat la țara cu cele mai multe taxe din Uniunea Europeană. Suntem țara cele mai multe taxe pe salariu în Uniunea Europeană, practic. Ce ar însemna să fii într-o familie care câștigă 100.000 de euro pe an și are un copil? 1-1-3, pentru că tipic în ziua de astăzi e să ai 1-1-3. 100.000 de euro pe an sunt o grămadă de bani. În România asta ar însemna că ai ajunge cam la 65.000 de euro. Pentru că nu avem impozit pe venitul global și cam cu atât ai rămâne după ce ai dat la o parte taxele din salariu. În Danemarca, de exemplu, există o sumedenie de taxe, da? Pe tot felul de straturi. Ideea este că dacă în România ți-ar lua statul 6.500 de euro din cei 65.000 de euro pe care deja i-ai dat deoparte, în Danemarca ai dat 38.000 de euro. Ai rămâne cu și mai puțin bani. Ce ar însemna să ai impozit pe prioritate în România la nivelul țării din Europa care taxează cel mai mult. Păi în România, la o casă de 100.000 de euro pe an, nu știu, plătește acolo un 0,1-0,2% din valoare casei, deci un 200 de euro, 400 de euro pe an. Dacă ai fi în Marea Britanie, atunci ai plăti 2171 de lire sterline pe an. Ce ar fi să ai un impozit pe moștenire? În România, când moștenești ceva de la rude, de la părinți, plătești niște taxe notariale. Nu există un impozit pe moștenire. Dar dacă, să zicem, ai moștenit o casă de 200.000 de euro în Spania, impozitul merge în benzi, în tot felul de progresiv, așa, până la 87,6%. Asta este absolut înspăimântător. Înseamnă că decedatul a muncit mai mult pentru stat decât pentru copiii lui. Vreți să avem așa ceva în România? Da, putem să introducem. Ce ar fi să ai un profit de 100.000 de euro la o firmă mică, la un SRL? Păi în România plătești 16% și mai plătești încă 16% din ce rămâne dacă vrei să-i scoți ca dividende. Dacă îl lași în firmă, nu mai plătești. Păi în Malta, impozitul ăsta care la noi 16% este cel mai mare din Uniunea Europeană, este 35%. Deci într-o dată e dublu și ceva ai dat statului. Ce ar fi să plătești pentru dividende la nivelul maxim din Uniunea Europeană? Păi în Irlanda plătești 51%. Și ajungi practic, când tragi linia și vezi din 100.000 de euro pe care ai câștigat-o în anul respectiv cât îți rămâne ție și cât dai statului, dai mai mult statului, muncești mai mult pentru stat decât pentru tine. Serios, chiar vrem asta în România? Adică chiar vreți să le dați ideea asta, să ne taxeze la nivelul taxelor cele mai mari din Uniunea Europeană? Cred că acum e momentul dacă vrei să facem asta. Acum s-au pus pe mărit și ar putea să ne rezolve destul de repede. Asta e, la revedere!